27 de elevi de la școala gimnazială Sfântul Antimi Vireanul din Timișoara, însoțiți de profesorilor, au fost primiți astăzi de preafericitul Părinte Patriarh Daniel la reședința patriarhală. Copiii au cântat troparul Sfântului Ierarh Martir Antimi Vireanul și acționul Cuvine-se cu adevărat. Preafericitul Părinte Patriarh Daniel a mulțumit copiilor și însoțitorilor pentru vizită și a apreciat activitatea misionară și cultural-educativă desfășurată de școala gimnazială Sfântul Antimi Vireanul din Timișoara. Este surprinzător faptul că să auzim că în Timișoara o școală ortodoxă are ca patron un sfânt ierarh care e mai mult cunoscut în țara românească. Dar aceasta arată că ortodoxia își cinstește sfinții, rugătorii în ceruri, indiferent de originea lor etnică și indiferent de țara în care ei au ostenit. Sfântul Antimi Vireanu, cum îi spune și numele, sau Georgianu, a fost un străin, dar atât de mult a iubit poporul român și atât de mult s-a identificat cu viața Bisericii Ortodoxe române, încât a devenit un apărător al Mitropoliei Țării Românești. Anul acesta avem ocazia de a exprima recunoștință față de înaintași și în același timp de a continua lucrarea lor de luminare, de povățuire, de îndrumare a poporului pe calea mântuirii. Această vizită se înscrie în programul pelerinajului intitulat Pe urmele Sfântului Antim, organizat de școala gimnazială ocrotită de Ierarhul Martir, cu binecuvântarea înalt preasfințitului Părinte Ioan, Mitropolitul Banatului. Am vizitat cu ajutorul lui Dumnezeu două mănăstiri importante din Episcopia Râmnicului și din București, mănăstirea Sfântului Ierarh Martir Antimi Vireanul. Dorim ca acest proiect al nostru, poate cel mai important al Arhiepiscopiei Timișoarei, școala Sfântul Antimi Vireanul și Grădinița Troița, iată, cu binecuvântarea Părintele Patriarh, să crească și la finalul acestei școli, acești copii să fie niște buni creștini ortodoxi și adevărați oameni ai țării noastre. Școala gimnazială Sfântul Antimi Vireanul din Timișoara a fost înființată în anul 2012. În doar 4 ani de activitate, instituția de învățământ a desfășurat mai multe proiecte cultural-educative. Există revista școlii, din care au apărut deja mai multe numere, la care scriu copiii și părinții și profesorii școlii. Există două, revista se numește Bucuria Cuvântului. Există două CD-uri audio. Primul este intitulat Ciuș, ciuș, măgăruș și conține cântece pentru copii, iar al doilea se numește Ce soare răsare și conține colinde tradiționale românești pe care le oferim cu bucurie tuturor. Mi-a plăcut expoziția, foarte frumos, mi-a plăcut de patriarh, mi s-a părut foarte blând, cu o voce blândă. E o binecuvântare că am reușit să ajung aici. Nu știu dacă toată lumea a ajuns până aici și mi se pare foarte important faptul că m-am întâlnit cu patriarhul, s-a părut foarte blând și înțelegător. Multe emoții când i-am dat florile și când am stat lângă el și am cântat, pe ajung foarte ușor la sufletul lui. La final, elevii și însoțitorii au primit din partea preafericitului Părinte Patriarh Daniel iconițe cu Sfântul Ierarh Martir Antimi Vireanul, revista Chemarea Credinței și cartea Floarea Darurilor, apărută la editura Bazilica a Patriarhiei Române.